Salutare și bine am găsit la un episod. Episodul ăsta o să arăt o femeie și o să mă joc puțin Clash Royale și o să vedem ce să mai facem. Ia uite-te pe femeia asta săracă și frumoasă. E frumoasă, e tare foc. E tare foc frumos. Clash Royale. Dar încă nu mi-a acceptat ăsta. Ce zici să-mi bacă? Ce ziceți să-mi bacă în deck? Am prințul și witch sau cum se numește, stai. Unde scrie? Unde what? El las. Să dăm un battle? Un battle! Așteptăm. Facem un push. Costă să fac. Aoleu! Cum să fac asta? Frate, mi-atrage prințul. Stai să dau mai încet. Am dat, cred că prea tare, n-ați auzit, cred că nimic. Mamă, frate, mi-a luat. Hai, frate. O, e bine. Până când nu mi-a turnat, e foarte bine. Foarte. Chiar foarte. Te rog frumos. Bine, boys. Oh. Mamă, ce bine. 30 trofee, un feature. $250 de gemuri. 250. Nu vă arăt parola. Dăm. Nici cu un box sau mai nici cu un meci. Să mă gândesc. Așteptăm 20 secunde. Dacă o să ne accepte asta, da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Deci cum un box. Hai să plecăm. Vă place o făcă
cum se numește UFC-ul ăsta. UFC, hai să ne putem. Să vedem de cât filmez, de 5 minute. Începe cam așa, dacă vreau pot să dau skip, dar nu știu să vă uitați și voi. Loading, bineînțeles la toate jocurile sunt așa, loading. Trebuie să aștepți. For loading. Mai filmez 5 minute. Adică 10. Să faci 15. Eu cam m-am bătut. Deci mă credeți că eu m-am bătut cu unul care avea 2000 și eu am. Dacă vă uitați la mine ce viață am și cum l-am câștigat pe ăsta, e minune mare. Hai să ne bătem cu ăsta, să vedem. Ăsta are 1000, fratele meu, 1000 la orice. Să vedem. Da, știu. Am multe scheme. Că hai să ne bătem. Să vedem cum începe ăsta. Cu șmecheria și lui. Ce boxe ai. Și ce mănânci de kickbox. Ăsta sunt eu. Zic adevărul. Uite, acum o să mă feresc. Bun. Nu! Mi-a dat-o prea tare. Te cunosc. Wow! Holy moly! Ce-i ăla? Holy moly! What the fuck? What? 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 What the fuck? Ăsta-i bun, frate. Ăsta ați văzut care, nu? 1000. Dacă virală pe ăla care l-am bătut la 2000 sau nu știu cât mai avea. Uitați să vă arăt. O să fac chiar și cu un battle cu el. Uitați. Uitați. Are 2000. Și ăla are 1000. Și eu am 94 și 3 și aici am 69, 60 și 97 și aici 60 și 74. Și îți dați seama cât de greu este să-l omori pe ăsta. Îți dai seama, eu am 509 și el are 1420. 1402. N-am zis corect. 1042, da, 1042. Eu vă zic că e foarte greu, eu vă zic că nu vă garantez că o să-l bat, dar dacă o să-l bat, ziceți-mi că sunt cel mai norocos. Am dat skip, uite, dau și skip aici. Păi știi cât de bine joacă? Mamă. What? Ce lac a mers! Bă, aștept să nu joc. What the fuck? Ui! Ouleu! Nu! Viață i-am dat! Câte ponuri! What the fuck? Mi-a dat una și mi-a luat aproape jumătate. E bun, frate, n-am ce să zic. Eu, hai, omoară. Hai, fine-l. Boys. Hai, încă 1 minut și gata. E bine.
Dacă nu știe el, m-a pălit, nu. Nu știe, l-a pălit. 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 Holy moly. Holy moly, frate. E a doua... E a doua oară care îl bat. Mamă. Cu două stele iarăși. Și cam atât pentru azi. Eu vă zic o zi bună. Nu știu cum o să vă uitați voi, noaptea, zi. Nu știu ce-i noi. Nu știu, deci nu știu nimic ce o să faceți. Nu știu viitorul eu. Și îți dați seama. Și eu o să plec. Mobizen, dacă vreți să luați și voi acest filmuleț, se numește Momizaren. What? Recordor. Și bine, recordor. Și pa. Și dacă vreți să opriți, dați aici.